Hei, vă salut și bine ați revenit pe canalul meu. Videoclipul de astăzi este foarte interesant, așa că rămâneți cu mine până la final fără să derulați. De asemenea, apreciați videoclipurile mele cu un like. Vizionare plăcut! Victoria a observat cu groază că era condusă pe coridorul închisorii pentru bărbați. Fata s-a întors spre gardieni pentru a afla de ce se afla aici. Cu toate acestea, bărbații i-au tăiat grosolan calea și i-au ordonat să tacă. Curând, gardienii au dus-o pe fată la una dintre celule, au deschis ușa și i-au ordonat să intre înăuntru. Unul dintre însoțitorii Victoriei s-a adresat prizonierilor. Dar ce, pușcăriașilor, ia floarea stacoșie din ordinul procurorului, pentru distracție. După care însoțitorii au plecat, iar fata s-a uitat cu teamă la deținuți. Unul dintre deținuți, zâmbind echidistant și frecându-și mâinile între ele, a spus: "Haideți să-i spunem împreună un mare mulțumesc procurorului. Astăzi ne vom bucura. Nu ne rămâne decât să tragem la sorți pentru a stabili ordinea de prioritate. Lasă cai jos și nu ne o lua înainte, trebuie mai întâi să aflăm ce fel de fată au adus în închisoarea noastră. Vom acționa în conformitate cu condițiile," spuse un bărbat cu părul cărunt și cu fața hâdă, apoi se întoarse spre fată. "Ei bine, frumoasă, spune-mi cui ai încurcat atât de mult la drum încât ai fost trimisă la bătrânii pușcăriași să stai la ei." "Nu știu." "Vă rog să nu-mi faceți nimic, eu nu v-am făcut nimic." "Nu te grăbi să faci pe nevinovatul aici, nu se intră așa, fată frumoasă ce ești tu. Procurorul trebuie să fie foarte supărat pe tine de te-a adus aici. Uite o idee. Vino aici și stai jos." Victoria se mai uită odată la condamnați. I-a văzut că se uitau la ea cu poftă. Fata a înțeles ce le poftea. S-a uitat la bărbatul cu părul cărunt care îi se adresase ultima oară, iar intuiția femeii a spus că acest bărbat era șeful aici și numai el o putea proteja. Victoria s-a apropiat de acest prizonier și s-a așezat lângă el. Și în mod cu totul neașteptat, a simțit cum lacrimile îi curg pe față. Bărbatul în vârstă, pe care îl chema cărunt, a mângâiat-o pe fată pe braț și i-a spus calm: "Apa de mare nu este ceva de care avem nevoie aici. Calmează-te și spune-mi de ce ai venit." Și tânăra a vrut brusc să povestească totul despre ea. Nici măcar nu știa de ce avea o asemenea dorință. Fata și-a înfășurat brațele în jurul capului și a început pendelete povestirea. Victoria s-a născut într-o familie obișnuită, unde mama Ozana lucra ca croitoreasă la o fabrică de confecții, iar tatăl ei, Roman, ca mecanic la o fabrică. Aici, Victoria a fost întreruptă de un prizonier. "De ce ne spui povești? Cărunt ți-a spus să ne spui de ce te-ai venit, dar tu ne-ai spus propria ta poveste. Nu te prăfui, lasă să o povestească de la început, mai ales că mai avem încă destul timp." Victoria se uită recunoscătoare la bărbatul cu părul cărunt care îi luase apărarea. A dat din cap cu recunoștință și și-a continuat povestea. Copilăria Victoriei a fost considerată lipsită de griji până la un moment dat, mai exact când avea 12 ani. În acea perioadă a murit tatăl ei. Acesta traversa strada când a fost lovit de o mașină condusă de un șofer beat. Din acel moment, viața fetei s-a dat peste cap. Mama ei a început să consume băuturi tari. Oxana credea că băutura o ajută să facă față durerii pierderii soțului ei. Femeia nu s-a gândit deloc la fiica ei, care suferea din cauza comportamentului mamei sale. Victoria a văzut cum mama ei era mereu beată seara. Victoria a rezistat timp de aproximativ 6 luni. A încercat să vorbească cu mama ei, dar Oxana promitea de fiecare dată că se va opri cu băuturile tari. Dar ea nu și-a îndeplinit promisiunile. Și Victoria a decis să o sune pe bunica ei, care locuia în alt oraș, și să se plângă. Fata a descris pe deplin situația care se întâmpla în familie. Bătrâna Lidia a ascultat-o pe fiica ei și a promis că va veni. Bunica a venit câteva zile mai târziu. I-a și-a mustrat fiica, promițându-i în același timp că, dacă Oxana va continua acest mod de viață, atunci o va pierde pe Victoria pentru totdeauna. Doar această împrejurare a influențat-o pe Oxana, iar femeia, luându-și toată voința într-un pumn, și-a învins pofta de băutură. Iar Victoria a suspinat calm.
Fata a decis că a fost un segment dezgustător în viața lor, iar acum ea și mama ei vor fi bine. Viața și-a continuat drumul. Un an a zburat în timp ce capul familiei a fost înmormântat. Victoria a învățat la școală și a mulțumit-o pe mama ei cu note bune. Fata spera acum că acest lucru va fi mereu așa. Totuși, curând Victoria a observat că mama ei întârzia foarte des la serviciu. Fiica și-a întrebat mama: de ce întârzi adesea? De o lună de zile te văd cum întârzi acasă. Ești foarte atentă. Dar tu te descurci fără mine, așa că nu trebuie să-ți faci griji pentru mine. Asta nu răspunde la întrebarea mea. Bine, ar fi trebuit să avem o discuție sinceră cu mult timp în urmă. Nu mai ești o fetiță și îți dai seama că nu sunt bătrână și că vreau să fiu fericită ca femeie. Ești puțin cam ciudată. Nu te înțeleg deloc. Draga mea fată, am un bărbat, ne vedem și ne vom căsători. Am vrut să-ți spun de mult timp, dar nu erai pregătită pentru asta. Vreau să-l aduc în acest weekend și să ți-l prezint. Nu înseamnă că îl va înlocui pe tatăl tău, dar cred că vei deveni prieten cu el. Stanislav este un om foarte bun. De ce mi-ai ascuns asta atât de mult timp? Trebuie să-ți cunoaștem iubitul. După un timp, întâlnirea a avut loc. Victoria nu a fost deosebit de fericită de acest eveniment, că în apartamentul lor cu 2 camere va fi un nou rezident. Cu toate acestea, fata a înțeles că mama ei nu poate trăi tot timpul doar pentru ea. Despre acest lucru Victoriei i-a spus adesea și bunica ei la telefon. Curând Stanislav s-a mutat în apartamentul lor și s-a căsătorit cu Oxana. Și de îndată ce omul a început să trăiască împreună, a început să-și stabilească propriile ordine. Victoriei nu-i plăcea foarte mult, dar nu a vrut să intervină. Fata a încercat să contacteze cât mai puțin posibil. Îi plăcea momentul în care Stanislav a plecat într-o tură timp de 3 luni, iar ea și mama ei au rămas singure. Viața curgea încet încet. Și acum venea sezonul de vară. Victoria, ca întotdeauna în această perioadă, a plecat să locuiască la bunica ei. S-a odihnit în timpul vacanței de vară și, întorcându-se acasă, s-a bucurat să afle că tatăl ei vitreg plecase de curând într-o tură. Victoria a fost mulțumită să se gândească că cel puțin o perioadă de timp nu-l va vedea pe alesul mamei sale. Iar mama ei, văzându-și fiica după vacanță, a exclamat cu încântare: ce frumoasă ai devenit în această vară! Doar o mireasă de măritat. Bunica ta te-a hrănit cu lapte. Nu exagera, mamă, doar timpul trece, iar eu cresc. Și totuși am deja 15 ani. Și nu-mi spuneți cum trece timpul. Au trecut 3 luni, iar Stanislav s-a întors acasă după tură. Bărbatul și-a văzut fiica vitregă și a observat cu entuziasm că Victoria s-a transformat într-o boabă coaptă și în același timp a dat un zgomot satisfăcător cu limba. Fetei nu i-a plăcut foarte mult, dar nu i-a spus nimic tatălui ei vitreg. A trecut o săptămână când Stanislav s-a întors de la tura lui. În acest timp, Victoria a văzut adesea că tatăl ei vitreg încerca să rămână singur cu ea și, în același timp, parcă o îmbrățișa întâmplător. Fata în astfel de momente găsea o scuză plauzibilă pentru a evita comunicarea cu soțul mamei sale. Într-o zi, Victoria stătea acasă și se juca pe laptop. Mama ei era la serviciu, iar tatăl ei vitreg era plecat undeva cu afaceri. Fata a crezut cu bucurie că Stanislav a fost absent cât mai mult timp posibil, dar ea a fost pentru o dezamăgire. Tatăl vitreg a venit în curând nu singur. Victoria, auzind o voce străină, a privit cu interes în coridor pentru a vedea cine venise să-i viziteze. L-a văzut pe Stanislav pe coridor cu un străin. Oaspetele, văzând-o pe fată cu admirație, a exclamat: da, fiica dumneavoastră vitregă este frumoasă. Nu este un păcat să curtezi una ca ea. Fata l-a salutat pe bărbat și a încercat să plece cât mai repede în camera ei. În acel moment, Victoria s-a întrebat de ce și-a adus tatăl ei vitreg perechea în casa lor. Nu se mai întâmplase niciodată, dar fata s-a forțat să respingă aceste gânduri și a continuat să se joace. A trecut ceva timp, iar Victoria s-a dus în hol să se uite la televizor.
Apoi a auzit o conversație între tatăl ei vitreg și un amic. Fata a determinat imediat că vocile nu erau sobre. Ea a strâmbat din nas cu sfială și s-a gândit. Nu a fost suficient ca Stanislav să înceapă să bea. Victoria a vrut doar să pornească televizorul, deoarece vocile deveneau mai puternice, iar în conversație l-a auzit pe tatăl ei vitreg spunând. Oricum o să o prind. Victoria va fi a mea. Îi voi cumpăra niște daruri și apoi voi face tehnicile. O să o pun în patul meu. Nici nu-ți poți imagina cum în cele 6 luni în care nu am văzut-o, a crescut atât de frumoasă, cum se spune în basme, a trecut de la rățușca cea urâtă la lebăda albă. Mă uit la ea în fiecare zi și salivez. Și dacă află soția ta că vrei să-ți pui fiica vitregă sub tine? A spus invitatul în replică. Nu-i nimic, soția mea mă iubește prea mult și va trebui să accept acest adevăr. Și voi trăi ca un sultan. Voi avea 2 soții, una care să gătească, să spele, să curețe, iar cea tânără să-mi facă pe plac noaptea. Victoria se săturase să asculte discuțiile celor 2 bărbați beți, și cu atât mai mult de asemenea lucruri urâte. Și-a făcut repede bagajele și a decis să o aștepte pe mama ei afară, în parc. Fata, fără să-și anunțe tatăl vitreg despre plecarea ei, a sărit din apartament. A mers în grădina publică, s-a așezat pe o bancă și s-a gândit cum să-i spună mamei sale despre asta. Victoria s-a gândit o vreme, apoi a decis că va povesti totul așa cum a fost cu adevărat, fără înfrumusețări. După un timp, fata și-a văzut mama mergând cu o geantă. Victoria a alergat spre Oxana și a luat geanta. Mama și-a privit fiica cu uimire și a spus. Mă aștepți din adins de la serviciu. Da, mamă, iată care e treaba. În general, unchiul Stanislav și amicul lui beau o băutură tare și vorbeau despre mine. A căzut repede Victoria și apoi a povestit întreaga conversație dintre tatăl ei vitreg și amicul lui. Oxana și-a privit fiica cu neîncredere, apoi a spus cu fermitate că nu-i vine să creadă. Victoria s-a uitat la mama ei cu surprindere și a spus. Nu-ți crezi propria fiică. Venim acasă, o să-l întreb pe Stanislav. Oxana împreună cu fiica ei au venit curând acasă, dar femeia nu a putut vorbi cu soțul ei, deoarece Stanislav sfărăia deja pe canapea, iar colegul nu era acasă. Proprietara s-a uitat în jurul bucătăriei, unde masa era o mizerie, a clătinat din cap dezamăgită și a început să facă curat. Dimineața, Oxana s-a întors imediat la soțul ei și i-a povestit despre ceea ce o informase fiica ei. Stanislav a respins imediat totul și a spus că Victoria a inventat totul. Bărbatul și-a îmbrățișat soția și i-a cerut să arunce din cap toate prostiile pe care le-a spus fiica vitregă. Și apoi i-a cerut soției sale să nu acorde atenție cuvintelor fiicei sale și să pretindă că această conversație nu a avut loc. După acest incident, a trecut o săptămână. Victoria a venit acasă de la școală. Mama ei era la serviciu, iar tatăl ei vitreg stătea pe canapea într-o stare de ebrietate și se uita la televizor. Imediat ce Victoria s-a dus în camera ei, Stanislav a urmărit-o. S-a apropiat de fată, a îmbrățișat-o pe la spate, a întors-o spre el și a început să o sărute pasional pe față. Victoria cu dezgust l-a îndepărtat pe bărbat, dar Stanislav, fără să acorde atenție acestui lucru, a încercat din nou să o îmbrățișeze pe fată, în timp ce îi spunea. Îți voi cumpăra tot ce vrei, doar iubește-mă puțin. Mama nu trebuie să știe despre asta. Nu știi încă ce plăcere îți voi aduce. Vei vrea să fii tot timpul cu mine. Fata și-a împins cu putere tatăl vitreg și a ieșit în grabă din apartament. A fugit spre grădina publică unde s-a așezat pe o bancă și a plâns. Fata nu-și putea imagina cum să trăiască sub același acoperiș cu soțul mamei sale, care nu-i dădea nicio șansă. Victoria în acel moment își dorea foarte mult ca Stanislav să plece pentru o tură și nu să se mai întoarcă niciodată. Fata și-a dat seama că tatăl ei vitreg o va hărțui de mai multe ori. După un timp, Victoria și-a văzut mama venind de la serviciu. Victoria a alergat la mama ei, iar Oxana a văzut că fiica ei plânsese de curând. Femeia s-a întors îngrijorată spre fiica ei. Ce s-a întâmplat?
Victoria, încercând să-și stăpânească lacrimile, a povestit incidentul cu tatăl ei vitreg. Oxana și-a ascultat fiica cu încruntare, apoi s-a îndreptat hotărâtă spre casă, iar la intrarea în apartament, femeia s-a îndreptat spre soțul ei cu o voce severă. Și a cerut să se explice. Stanislav a zâmbit și a spus: Tu o crezi pe fiica ta, dar pe mine nu mă crezi. Ei bine, e de înțeles, sunt pe locul 2. Doar Victoria a inventat totul și pot să vă spun și de ce. Știi că a tot cerut bani pentru un telefon nou și noi nu-i cumpărăm. Iar acum mi-a cerut bani și eu am refuzat-o. Și uite așa fiica ta a decis să se răzbune pe mine, spunând că am molestat-o. Oxana s-a uitat la Victoria, care s-a uitat confuză la tatăl ei vitreg. Fata nu se aștepta sub nicio formă ca Stanislav să mintă cu atâta nerușinare. Victoria a început să-i spună mamei sale că a fost tatăl vitreg pe moment înșelat și a spus ceva ce nu s-a întâmplat. Oxana nu știa pe cine să creadă. S-a uitat la soțul ei, care a privit-o complet calm, iar apoi femeia s-a uitat la fiica ei, care plângea în tăcere. Victoria, văzând că mama ei se îndoia de cuvintele ei, a sărit brusc din apartament și a fugit în parc. Fata s-a plimbat mult timp pe străzi, mama ei o suna în permanență, dar ea nu răspundea. În acest moment, Victoria dorea un singur lucru, să se calmeze și să-și adune gândurile. Și-a dat seama că oricum va trebui să se întoarcă acasă, nu va trăi pe străzi. Victoria s-a întors abia la miezul nopții și abia a intrat în apartament, că mama ei a zburat spre ea și a pălmuit-o cu vorbe. Nu pot să-mi găsesc un loc pentru mine, iar tu nu poți nici măcar să răspunzi la telefon. Te simți ca un adult. Și oricum, de ce ai fugit? Nu pot să înțeleg de aici decât că m-ai mințit în legătură cu molestarea. Acum du-te la duș și la culcare. Cred că ai prea multă libertate. Fata nu a dormit prea mult în acea noapte. Avea resentimente față de mama ei, lucru pe care nu-l credea propria ei fiică. Iar Victoria și-a dat seama și că tatăl ei vitreg avea să o hărțuiască din nou. Și nu se înșela. 2 zile mai târziu, Stanislav a așteptat-o de la școală și, fiind treaz, s-a adresat fetei. Ascultă, că te comporți ca o fetiță, vezi că-mi placi. Dă-ți seama că voi obține ceea ce vreau. Vreau să fie o dorință reciprocă, iar tu vrei altceva, adică ca într-o zi să mă îmbăt și să te iau fără să te dorești. Știi exact despre ce vorbesc. Nu-mi place de tine, ai luat-o pe mama mea, de ce mă deranjezi? Și aș putea merge la poliție. Nu mă speria cu forțele de ordine, mama ta nu te crede, iar tu crezi că poliția te va crede. A spus bărbatul și a încercat să o îmbrățișeze și pe fată. Victoria și-a împins tatăl vitreg și a sărit din apartament. A fost speriată de cuvintele bărbatului și și-a dat seama că Stanislav avea dreptate în multe privințe. Cel mai important lucru este că acest om va crea cu adevărat ceea ce vorbește. Fata mergea pe stradă și își mușca buzele. Încerca să-și stăpânească lacrimile. Și în acel moment a sunat-o bunica ei. Victoria, auzindu-și vocea nativă, nu s-a abținut și a plâns. Lidia și-a dat seama imediat că i s-a întâmplat ceva nepoatei sale. Bătrâna a încercat să o calmeze pe fată și să povestească totul în ordine. Victoria, în disperare, a povestit situația cu tatăl ei vitreg. Bunica a înțeles imediat totul și a promis să vină și să o ia să locuiască cu ea în câteva zile. Lidia a venit într-adevăr 2 zile mai târziu. I-a pus imediat întrebarea într-o întoarcere bruscă, spunându-i fiicei sale ginerelui ei. Victoria nu va rămâne aici. Mă tem pentru ea și o cred. Dar nu am încredere în Stanislav. Iar ție, Oxana, ar trebui să-ți fie rușine că nu ai încredere în propria fiică. Victoria nu va minți așa, din senin, și nu are niciun motiv să calomnieze. Și de asemenea, Oxana, pot să-ți spun că mai mult sufletul tău pereche este îngrijorat de faptul că o lasă pe fiica vitregă lângă el, nu pe tine. Numai asta ar trebui să-ți dea o idee de ce are nevoie de Victoria. Dar tu, văd, fiică, ești complet orbită de gândurile despre iubitul ei, iar el este un om cu putreziciune în suflet. Curând Lidia a plecat cu Victoria.
Fata a fost imens de recunoscătoare bunicii ei, ceva a luat-o la ea însăși. La sosire, Lidia a aranjat ca nepoata ei să meargă la școală. Victoria s-a acomodat cu plăcere în noul loc, deci totul îi era deja familiar aici, pentru că în fiecare vară venea aici să se odihnească. Acum fata nu se mai temea că tatăl ei vitreg ar putea veni și comite o atrocitate, așa cum îi spusese bunica ei înainte de a pleca lui Stanislav. Trăiești cu fiica mea. Cum se spune, trăiește, dar ține minte cuvântul meu, nu poți veni nici măcar să mă vizitezi. O să te fugăresc cu o mătură. Fiica mea poate veni să ne viziteze, dar să nu îndrăznești să-ți bagi nasul în casa noastră. Viața a mers mai departe, iar în curând Victoria a terminat 11 clase. În tot acest timp, mama fetei a venit doar de 2 ori, și doar pentru scurt timp. Și de fiecare dată când a venit, a spus: Stanislav a devenit complet incontrolabil. Adesea nu doarme acasă sau apare beat și mă învinovățește pentru tot. Nici măcar nu știu ce s-a întâmplat cu el. Victoria o asculta pe mama ei în tăcere, îi părea rău pentru ea. Dar Lidia a mustrat-o pe fiica ei. Și eu ți-am spus că iubitul tău este putred și ar trebui să divorțezi de el, mai ai timp să-ți ajustezi viața. Și să nu începi să bei cu el, dacă o vei face, vei fi pierdută. În curând Victoria a intrat la colegiul pedagogic. Fata își dorea cu adevărat să lucreze într-un orfelinat după studii. Ea a avut această dorință în copilărie, când nu avea un tată. Și de ce avea un astfel de vis, nici ea însă și nu știa. Studiind în anul al 2-lea, fata a întâlnit un tânăr care era mai mare decât ea cu 5 ani. Cunoașterea s-a întâmplat nu departe de casa ei. Tânărul s-a dus să vadă ce face colegul său și a văzut-o pe Victoria, care picta leagăne pentru copii în curte și în același timp cânta ceva în liniște. Bărbatul s-a apropiat de fată și i-a spus încet: Să cântați și să faceți o faptă bună este minunat. Probabil că lucrați la stat. Victoria s-a speriat, a tresărit la aceste cuvinte și s-a întors. Nu se așteptase să îi se adreseze. Fata s-a simțit jenată și i-a răspuns că a fost doar inițiativa ei de a vopsi aceste leagăne în culoarea roșie pentru ca copiii să încerce să petreacă mai mult timp aici, pe terenul de joacă. Tipul, auzind acest răspuns, a zâmbit și a întins mâna, spunând: Numele meu este Anton, iar dumneavoastră, se pare că sunteți cel mai bun suflet, din moment ce v-ați arătat inițiativa. Poate îmi permiteți să vă ajut, împreună mai multă distracție. Mulțumesc, dar mă pot descurca și singură. În plus, purtați un costum curat, Doamne ferește vă murdăriți de vopsea pe undeva. O să încerc să fiu cât mai îngrijit, mai ales că văd că mai aveți doar puțin de vopsit. Așa că s-ar putea să vă aflu numele. Victoria. Mă bucur să vă cunosc. Să trecem la tu, pentru că atunci când vorbim la dumneavoastră mi se pare că suntem 2 oameni foarte bătrâni. Hai să ne încercăm norocul. Acum hai să trecem la treabă. Spuse fata zâmbind și în mână pensula tipului. Cuplul picta leagănele, vorbind unul cu celălalt. Victoria a aflat din povestea tânărului că lucrează ca tâmplar la tâmplărie, nu a fost niciodată căsătorit, locuiește cu părinții într-un apartament cu 2 camere. Și tot tânărul a mai spus că îi place pescuitul iarna și îi place hocheiul. Victoria a povestit în răspuns și despre ea. Ea a povestit despre planurile ei de viață. Tinerii au terminat curând de vopsit leagănul și au continuat să vorbească. Ei nu au observat că timpul a zburat și a început să se întunece. Au fost distrași de la conversația lor de bunica Victoriei, care se întorcea acasă de la casa unei prietene. Lidia s-a apropiat de nepoata ei și i-a spus zâmbind: Și mă uit, nepoata mea stă în picioare, și nu singură. Și cred că mă voi apropia de ea, în caz că vreun haligan o deranjează. Bunico, păi, așa zici și tu. Acest tânăr și-a oferit ajutorul și m-a ajutat cu vopsitul. Apropo, am avut o discuție plăcută cu el. Este un interlocutor interesant. Cred că ar trebui să-l cunoști. Ei bine, nepoată, sper că nu te înșeli în privința acestui tânăr. În regulă, vă las singuri.
Dar tu, Victoria, să nu stai prea mult, că-mi fac griji. A spus bătrâna și i-a făcut cu ochiul nepoatei. Cuplul a stat de vorbă o vreme, apoi Anton a însoțit-o pe fată până la intrare, unde au făcut schimb de numere de telefon. Bărbatul, înainte de a o lăsa pe Victoria să plece acasă, a întrebat-o pe aceasta. Am șanse să ne mai întâlnim? Nu pot răspunde fără echivoc. Este în mâinile tale. Fii original și atunci poate ne vom mai întâlni. Au trecut câteva zile. Fata a așteptat ca noua cunoștință să sune, dar nu s-a întâmplat. Victoria a fost chiar dezamăgită de asta. Și aici, de asemenea, bunica, nu, și va aminti despre acest tip. Și când bunica a întrebat încă o dată despre Anton, nepoata cu iritare a răspuns. Poate că nu ne vom mai aminti de acest subiect. Eu chiar regret că l-am cunoscut la vremea mea. O, nepoată, ți-a plăcut la prima vedere, dacă mi-ai răspuns atât de iritată. Bine, nu voi mai aduce vorba de el. Victoria s-a rușinat de ea însă și pentru că a mormăit astfel în fața bunicii sale. Și a sărit la Lidia, a îmbrățișat-o și și-a cerut scuze. Și chiar în acel moment a sunat Anton. Fata s-a uitat la monitor, confuză, iar bunica, văzând cine o sună, și-a întrebat nepoata dacă vrea să răspundă la telefon. Lidia și-a dat seama că Victoria nu știa cum să acționeze în această situație, l-a luat și a răspuns ea însăși. Bună ziua, am înțeles, e Anton, iar aceasta este bunica chiar a fetei cu care ați pictat leagănele. Așadar, tinere, ține minte că nu e bine să dispari așa după ce te-ai cunoscut. Acum, sfatul meu este să vă luați picioarele în mâini și să fugiți înapoi la noi, altfel o voi trimite pe nepoata mea la altcineva. Nu, vin imediat. Mulțumesc. Curând băiatul s-a întâlnit cu Victoria și au ieșit la plimbare. Fata a întrebat imediat de ce tânărul nu s-a anunțat de atâta timp. Anton și-a cerut scuze pentru o absență atât de lungă și a explicat că i s-a stricat telefonul mobil și nu a vrut să ceară altora un telefon mobil. Fata, auzind această scuză, a râs și a întrebat. Care este acest principiu al tău? Este o crimă să dai un singur telefon. Nu, bineînțeles că nu, dar mă simt obligat față de această persoană după aceea. Dacă te invit la mine acasă la un ceai, te vei simți și tu îndatorat față de mine. A spus fata cu uimire. Da, dar mă voi bucura de această datorie. Poate că atunci mă vei invita la tine acasă, ca să mă simt obligat față de tine. A spus băiatul râzând. Gândac viclean ce ești. Râzând și ea, fata a răspuns. De atunci tinerii au început să se întâlnească. La început ieșeau de 2 sau 3 ori pe săptămână, iar apoi au început să se vadă aproape zilnic. O lună mai târziu, Antonia a mărturisit fetei dragostea sa. Și în curând a existat intimitate între ei. Când Victoria a absolvit al 2-lea curs, tânărul i-a făcut o cerere în căsătorie. Fata a răspuns cu consimțământul, deoarece chiar s-a îndrăgostit de acest bărbat. Dar totuși, deși a fost de acord să legitimeze relația, i-a cerut alesului ei o amânare la oficiul de stare civilă. Tipul a fost nedumerit de răspunsul fetei, așa că a întrebat. Și ce o să tragem? Noi cu voi ne iubim și putem trăi deja ca soț și soție. Hai să terminăm mai întâi studiile și vom strânge niște bani. Este adevărat că din bursa mea se pot pune deoparte foarte puțini bani, așa că va trebui să câștigi bani pentru nuntă. Nu spun că vreau o nuntă mare, dar aș vrea să port o rochie de mireasă albă. Ei bine, în regulă, cum spui tu. În plus, nu mai ai mult timp la dispoziție pentru a studia. Timpul a trecut încet, iar în curând Victoria a absolvit facultatea. Era pe punctul de a aplica pentru un loc de muncă, dar apoi a devenit neliniștită. Iar chestia era că Victoria nu reușise să-și sune mama timp de o săptămână. Acest lucru nu se mai întâmplase niciodată. Fata i-a spus bunicii ei despre asta. Bătrâna și-a sfătuit nepoata. Și tu ia-o, du-te la mama ta, doar ca să afli ce face. Poate că mama îți va spune de ce a fost atât de nepoliticoasă cu tine în ultima vreme. Dar mai e și Stanislav ăla, mi-e frică să-l mai văd. Așa că te sfătuiesc să nu te duci singură,
și împreună cu logodnicul tău o să-i faci cunoștință mamei tale cu viitorul tău ginere. Și cred că Anton nu te va jigni. Și ai dreptate, bunico. O să o fac. Și în câteva zile Victoria împreună cu alesul ei au mers deja la mama ei. Fata era foarte îngrijorată de viitoarea întâlnire cu tata Vitreg. Anton înțelegea perfect neliniștea fetei, deoarece știa deja despre hărțuirea lui Stanislav. Tânărul a încercat să-și susțină iubita și a spus că alături de el fata nu este amenințată. În curând, tinerii au apăsat deja pe soneria ușii, unde locuia mama Victoriei. Ușa a fost deschisă de Stanislav, care se afla într-o stare de ebrietate. Bărbatul s-a uitat la fiica sa vitregă și a spus răutăcios: "De ce ai venit? Ți-ai amintit că ai o mamă, așa că ai venit." "Unde e mama?" "Nu am reușit să o sun de mai bine de o săptămână, pentru că abonatul este în afara razei de acoperire. Sunt foarte îngrijorată pentru ea." "De ce să-ți faci griji pentru ea?" "Stă la masă și bea o sticlă de vin alb." "Apropo, ați adus ceva, pentru că nu se cade să vii la un oaspete cu mâna goală." Fata nu a răspuns la ultimele cuvinte ale tatălui ei Vitreg. A intrat în grabă în apartament și a văzut-o pe mama ei la masă, în stare de ebrietate. Oxana, văzându-și fiica, și-a stropit fericită mâinile și s-a repezit la fată pentru a o îmbrățișa. Victoria și-a privit mama cu un fel de uimire, căci se schimbase foarte mult. Fata a văzut în fața ei fața mamei sale cu un zâmbet amețit. Victoria era în prostratie, nu voia să permită ideea că mama ei a început din nou să se aplece asupra băuturilor tari. Între timp, Oxana o îmbrățișa pe fiica ei, care abia se ținea pe picioare. Victoria nu mai putea suporta. Și-a așezat mama ei pe masă, apoi a spus: "Cum să te înțeleg? Ai promis că nu mai bei, iar eu vin și văd o cu totul altă imagine. Fiica mea, azi am băut doar un pahar, iar mâine voi fi ca nouă, vei vedea." Ai adus pe cineva, de ce nu mi-l prezinți pe acest tânăr? Nu arăți de parcă ai fi băut alcool tare doar azi." "Logodnicul meu a venit cu mine, îl cheamă Anton, dar nu cred că ne vom întâlni astăzi din cauza felului în care arăți." "Și de ce ai telefonul închis tot timpul?" "Nu pot să dau de tine, sunt îngrijorată." În acel moment, în dialogul dintre mamă și fiică, a intervenit Stanislav, care s-a așezat pe canapea, punându-și piciorul pe picior. Bărbatul a zâmbit și a spus încet: "Despre ce telefon mai vorbiți?" "Mama ta l-a vândut cu mult timp în urmă, așa că tu, ca o fiică bună, trebuie să-i cumperi iubitei tale mămici un telefon mobil nou." Fata s-a uitat cu dispreț la tatăl ei Vitreg și nu i-a răspuns. S-a întors spre mama ei și a privit-o cu reproș. Victoria a vrut să îi spună multe lucruri mamei sale în acest moment, dar și-a dat seama imediat că nu merită să o facă acum. Atunci fata i-a spus mamei sale: "Acum Anton și cu mine plecăm, pentru că este neplăcut să stai aici când ești într-o asemenea stare. Dar te rog foarte mult, mamă, ca mâine, când venim noi, să fii trează. Noi doi trebuie să avem o discuție serioasă." Cu aceste cuvinte, Victoria l-a luat pe Anton de mână și a părăsit apartamentul. Abia la casa scării fata a dat frâul liber lacrimilor. Tânărul și-a îmbrățișat alea sa și a încercat să o calmeze. Atunci s-a deschis ușa vecinilor, de unde a ieșit o bătrână. Bătrâna s-a uitat la cuplu și a spus cu surprindere: "Victoria, chiar ești tu? Ce frumoasă ai devenit! Ai venit să o vizitezi pe mama. Îmi imaginez ce fel de imagine ai văzut acolo." "Mătușă Galina, mă bucur foarte mult să vă văd." "Da, am venit să-i prezint pe logodnicul meu mamei mele și iată-mă aici." "De cât timp bea mama, puteți să-mi spuneți?" "Cam de o lună." "Dar înainte nu bea atât de mult, dar după ce a fost concediată de la locul de muncă, a intrat în beție." "Dar dacă nu muncește, de unde face rost de bani pentru băutură?" "Din câte știu eu, muncă ocazională." "Am încercat să vorbesc cu ea, dar nu are rost." Cred că și Stanislav și-a pierdut locul de muncă, pentru că trebuia să plece la serviciu acum 2 săptămâni. Dar, după cum puteți vedea, omul stă acasă. Înțeleg cum te simți acum, Victoria, și nici nu știu ce sfat să-ți dau.
Victoria i-a mulțumit vecinei sale, apoi împreună cu Anton a mers la hotel pentru a petrece noaptea. În timp ce se afla la hotel, fata și-a sunat bunica și i-a povestit totul în lacrimi. Femeia în vârstă a încercat să-și calmeze nepoata, spunând că mama ei este o femeie matură și că niciun cuvânt nu va ajuta dacă o persoană nu vrea să schimbe ceva în viața sa. A doua zi, Victoria a mers acasă la mama ei distă dimineață de vreme împreună cu Anton. De data aceasta, tinerii au fost mai norocoși. Oxana era trează, dar în același timp foarte supărată, deoarece era chinuită de o mamureală. Proprietara nu s-a simțit deloc stânjenită de aceste împrejurări și, văzându-și fiica, a spus: "Împrumută-mi niște bani, vezi ce rău mi este." "Mamă, nu-ți dau de băut. Hai să te ducem la noi, îți vei reveni, îți vei găsi o slujbă și totul va fi bine." "Ce prostii spui? Nu plec nicăieri de lângă Stanislav, e persoana mea preferată." Multă vreme fata a încercat să se înțeleagă cu mama ei și să o convingă să meargă cu ei la bunica ei. Cu toate acestea, Oxana a spus necruțător că viața ei este bine și că acum este interesată doar de bani. Victoria și-a dat seama că toate cuvintele ei mama ei nu voia să le perceapă și atunci fata a decis să vorbească cu Stanislav, care stătea în bucătărie. Ea s-a apropiat de bărbat și, aproape plângând, a vorbit: "Vezi că soția ta dispare. Trebuie făcut ceva, cumva, pentru a remedia situația. Dar v-ați căsătorit cu ea și sunteți responsabil pentru ea. Știi că mama se prăbușește în abis, nu-i așa? Hai să facem ceva în privința asta. E vina ta. M-am oferit să fii cu mine, dar tu ai fugit la bunica ta. Ce legătură are asta cu plecarea mea? Și după aceea, mama a venit să mă viziteze, am sunat-o mult și era bine, nu bea. Și apoi, literalmente imediat, i s-a întâmplat ceva. Ai dreptate, a trecut o lună de când am devenit prieten de pahar. Chestia e că am crezut că te întorci aici să locuiești după facultate și că ți-ai găsit un iubit. Așa că am început să-i spun soției mele că și-a înstrăinat fiica cu mâna ei. Vreau să spun pe tine." Și păcătos, Oxana a căzut în plasă, a început să-mi țină companie la cine. Asta e, să zicem, o mică răzbunare pe tine că nu te-ai mai întors aici." A spus răutăcios Stanislav și și-a turnat un pahar cu apă de la robinet, pe care l-a băut rapid. Fata în acest moment îl privi pe bărbat cu groază. Nici măcar nu-și putea imagina că soțul mamei sale era în stare să-i spună astfel de lucruri soției sale. Acum fata înțelegea de ce mama ei fusese atât de rece cu ea în ultima vreme. Victoria a vrut să-i spună o mulțime de lucruri tatălui ei vitreg, dar a spus un singur lucru: "Ce om îngrozitor ești! Chiar bunica spunea că ai un suflet cu putregai." Curând, fata, împreună cu tânărul ei, a părăsit apartamentul mamei sale. Cuplul a părăsit intrarea, iar fata s-a uitat înapoi la ferestrele fostei sale case. A sperat că mama ei va veni la fereastră și va încerca să o oprească, dar nu s-a întâmplat nimic de acest gen. Victoria a simțit o oarecare amărăciune și vinovăție pentru ceea ce se întâmpla în acest moment cu mama ei. Lui Antoni se transmitea anxietatea mentală a iubitei sale, iar bărbatul o îmbrățișa pe aleasa sa cu aceste cuvinte: "Nu-ți face griji, vom încerca să facem ceva. Din orice, chiar și din cea mai proastă situație trebuie să existe o cale de ieșire, iar noi o vom găsi împreună cu tine." Trecuse o lună de când Victoria nu-și vizitase mama și tatăl vitreg. În acest timp, tânăra își găsise un loc de muncă ca profesoară la un orfelinat. Anton s-a mutat să locuiască împreună cu iubita sa, iar cuplul se pregătea să depună cererea la oficiul de stare civilă. În acest timp, Victoria o suna adesea pe vecina mamei sale, întreba cum se simțea mama ei. Din când în când, fata îi cerea mătușii Galina să o cheme pe mama ei la telefon. Cu toate acestea, conversațiile Victoriei cu mama ei erau scurte. Oxana îi cerea fiicei sale bani, iar dacă primea un refuz, o înjura grosolan pe fiica ei și închidea telefonul. Victoria s-a simțit jignită de un astfel de comportament al mamei sale, dar a înțeles că nu o putea influența singură pe mama ei în acel moment, așa că tânăra a convenit cu vecina sa că îi va trimite o sumă mică de bani pentru a-i cumpăra mâncare Oxanei.
Victoria i-a interzis cu strictețe mătușii Galina să-i dea mamei sale exact finanțele, deoarece știa unde se vor duce banii. Viața a mers mai departe într-un mod cumpătat. Victoria a lucrat în orfelinat timp de 2 luni. În această perioadă, tânăra a găsit un limbaj comun atât cu colegii, cât și cu elevii. Victoriei îi plăcea să comunice cu copiii. Se amuza să răspundă la întrebările amuzante și uneori complicate ale băieților și fetelor. Ea îi trata în mod egal pe copiii de vârste diferite. Întotdeauna avea timp pentru acest sau acel copil. Cu toate acestea, un băiat cu părul alb de 8 ani atrăgea o atenție deosebită. Era mereu retras și șchiopăta de la piciorul drept. Colegii săi îl hărțuiau adesea, numindu-le cu porecla neplăcută. Băiatul nu se supăra pentru asta, ci doar încerca să se țină separat, să meargă în altă parte, departe de băieți. Victoria, atunci când era prezentă la astfel de ciocniri, încerca să facă apel la conștiința colegilor, explicându-le că nu este permis să îi insulte. Tânăra a fost foarte interesată de soarta acestui băiat și s-a adresat unui coleg pentru a afla cum a ajuns aici. Profesorul orfelinatului s-a uitat cu tristețe la Victoria și a spus: îmi pare rău pentru acest băiat. El se află aici de aproximativ 4 luni. Tot ce pot spune este că tatăl este necunoscut, iar mama a fost decăzută din drepturile părintești. Până acum, băiatul a fost crescut de bunica sa, care a preluat custodia lui. Dar viața este un lucru complicat, iar recent aceasta a decedat, iar Alexandru, așa-l cheamă pe acest elev, s-a trezit aici. Dar Alexandru nu va rezista mult timp aici. De ce spuneți asta? De cele mai multe ori părinții adoptivi încearcă să ia un copil fără abateri, iar dumneavoastră spuneți contrariul. Aveți dreptate, copiii sănătoși sunt adoptați mai des, dar există și părinți care vor să pună pe picioare copii cu handicap. A răspuns cu oarecare jenă lucrătorul instituției pentru copii. Dintr-o dată a vrut să-l protejeze pe acest copil. Nici ea însă și nu înțelegea ce o atrăgea la acest băiat. Și tânăra femeie a decis să vorbească cu Alexandru. Victoria s-a apropiat de băiat și i-a spus: nu vrei să comunici cu mine? Nu știu despre ce să vorbesc cu dumneavoastră. De exemplu, spune-mi despre bunica ta. Știu foarte bine că ai iubit-o foarte mult și că ți-e dor de ea. Aș fi interesată să știu ce te pasionează, ce lecții de la școală îți plac. De ce ați vrea să știi toate astea? Nu știu. Îți pot răspunde sincer că chiar am nevoie să știu. Băiatul și-a privit interlocutorul cu surprindere și, involuntar, a început să povestească despre el. Victoria l-a ascultat pe copil cu interes și nu l-a întrerupt, dacă pe undeva se abătea de la narațiunea sa sau sărea de la un subiect la altul. Conversația dintre femeie și copil a durat aproximativ o oră. Fata a învățat multe din viața băiatului și nu a regretat în niciun moment că a îndrăznit să poarte o conversație sinceră cu băiatul. După această conversație, Victoria a început să se întâlnească foarte des cu Alexandru și să afle de la el cum își petrecea ziua. Băiatul îi spunea cu entuziasm fetei ce noutăți avea, iar tânăra încerca să-i aducă lui Alexandru în fiecare zi câteva dulciuri. Comunicarea dintre băiat și Victoria a durat mai mult de o săptămână, iar fata a decis să-i spună iubitului și bunicii sale. Iar elevii de la orfelinatul Anton, împreună cu Lidia, au ascultat-o cu atenție pe tânără. Și de îndată ce Victoria și-a oprit povestirea, bunica a spus: văd, nepoată, că ești atașată în suflet de acest copil, povestești despre el cu atâta dragoste și tandrețe, încât mi-a fost transmisă imediat. Cred că Anton va fi de acord cu mine. Acum pot spune că, dacă vrei să-l faci fericit pe acest băiat, tu și Anton trebuie să-i deveniți părinți. Și pentru asta, nepoată, după cum îți dai seama, trebuie să legalizezi relația cu tânărul tău. Dar asta rămâne la latitudinea voastră, tinere. Eu doar mi-am dat cu părerea. Anton a privit-o cu surprindere pe Lidia, apoi și-a transferat privirea spre iubita lui. S-a ridicat de pe scaun și a bătut din palme cu satisfacție, apoi a vorbit încet. Și aceasta este ieșirea perfectă. Sunt întru totul de acord cu Lidia. Victoria, bunica e mega creier. Ar fi trebuit să devenim o familie cu mult timp în urmă.
Îmi dau seama că ștampila în pașaport nu înseamnă nimic pentru oamenii îndrăgostiți, dar în cazul nostru avem nevoie de această ștampilă pentru a-l face pe Alexandru membru al familiei. Acum cuvântul este al tău, Victoria. Fata se uită confuză la Ales. Tânăra undeva în sufletul ei visa în subconștient, dar nu putea să recunoască acest lucru în fața ei însăși. Iar acum rudele ei, bunica și Anton, parcă îi citeau gândurile cele mai intime și le exprimau cu voce tare. Fata s-a uitat cu dragoste la familie și a spus zâmbind: susțin această idee. Așadar, Anton, zilele astea mergem să depunem cererea la oficiul de stare civilă, dar nu trebuie să întârziem. A doua zi, Victoria s-a dus la serviciu cu un moral ridicat. Acum știa că în curând își va face fericită pupila. Tânăra chiar a vrut să-i spună lui Alexandru despre asta, dar apoi s-a răzgândit. S-a gândit că mai întâi trebuie să se adreseze la oficiul de registru și cât mai curând posibil să legalizeze relația, și abia după aceea să înceapă să strângă documentele pentru adopție. Victoria era încântată că o astfel de schimbare urma să apară în viața ei. Tânăra dorea să o împărtășească, așa că a ales-o ca interlocutor pe colega sa Margarita. Victoria i-a spus totul profesoarei, fără niciun secret. Interlocutorul a ascultat-o pe fată și i-a urat noroc. Au trecut câteva zile. Victoria a venit la serviciu, iar apoi Margarita a venit la ea și i-a spus că directorul orfelinatului Marta a chemat-o la ea. Fata a fost surprinsă și s-a grăbit să meargă la biroul directoarei. În același timp, Victoria s-a gândit de ce avea directorul nevoie de ea. De îndată ce tânăra a intrat în birou, Marta i-a făcut semn subalternei să se așeze pe un scaun și a început imediat să vorbească. Ești nou aici și știu că acorzi o atenție deosebită uneia dintre elevii noștri. Știți foarte bine despre cine este vorba, Alexandru. Pot să vă spun imediat că nu așa se procedează în orfelinate. Alți copii pot simți emoții că sunt mai răi decât acest băiat, pentru că li se acordă mai puțină atenție. Și nu e treaba mea să spun că consecința acestui lucru poate fi o traumă psihologică. Ați punctat bine. Nu ar fi trebuit să acționez așa și îl fac pe Alexandru să iasă în evidență printre ceilalți. Dar voi explica acțiunile mele acum. Îl voi adopta pe Alexandru în viitorul foarte apropiat. Așa că este în regulă să-i spun copilului, la fel ca tuturor celorlalți copii, că voi fi în curând mama lui Alexandru. Acesta este motivul pentru care o separ pe Alexandru de ceilalți copii. Stai, despre asta am mai auzit că vrei să adopți un băiat, dar pot să te întristezi imediat că nu se va întâmpla. El are deja părinți adoptivi care îl vor lua în curând pe Alexandru. Și pot să spun imediat că această problemă a fost deja rezolvată. Așa că te voi ruga să ai cât mai puține contacte cu băiatul, astfel încât să nu-i fie atât de greu să părăsească orfelinatul. Ce spuneți? Ce părinți adoptivi? În general, ar trebui să ne gândim la fericirea copilului, să-i cerem părerea. Poate că mai întâi ar trebui să vorbim cu Alexandru și să-i dăm dreptul de a alege cu cine vrea să locuiască. Sunt sigură că Alexandru va dori să locuiască cu mine. Ci nu cu noi părinți adoptivi, pe care încă nu i-am văzut aici. Hai să vorbim fără emoții. Așa cum v-am spus mai sus, această problemă este rezolvată. Și cum pot să întreb un copil cu cine vrea să locuiască cu el? Sună absurd. Pot să asigur că cel care îl adoptă este un om decent și respectat. Băiatul se va descurca bine în acea familie. În ceea ce te privește, regret să te informez că adopția ar fi fost refuzată pentru că sunteți pe cale să vă întemeiați o familie și nu ai locuit cu soțul de ceva timp pentru a vă prezenta ca un cuplu model. Victoria l-a privit confuză pe supraveghetor. Nu reușea să găsească cuvintele care să o convingă pe directoarea orfelinatului să se răzgândească în privința lui Alexandru. La un moment dat, Marta a văzut perfect că fata era disperată de soarta băiatului și, de aceea, a spus: totul va fi bine cu Alexandru. Credeți-mă pe cuvânt, noi nu ne dăm elevii nimănui. Spuneți-mi, voi putea să-l văd pe Alexandru. Asta va depinde de părinții adoptivi, dar nu cred că ar trebui să vă faceți speranțe.
De cele mai multe ori, noi părinți încearcă să facă tot posibilul pentru a-și face copilul să uite de orfelinat. Victoria a părăsit biroul directorului într-o dispoziție deprimată. Tânăra și-a dat seama că nu era de competența ei să schimbe situația. I-ar fi fost gata să facă tot posibilul pentru a-l lua pe Alexandru la ea. Fata simțea că acum, de la faptul că nu putea face nimic, era gata să plângă. A fost salvată de la plâns de apariția lui Alexandru, care a întâmpinat-o cu un zâmbet. Victoria l-a mângâiat pe băiat pe cap și l-a întrebat ce noutăți are. Iar Alexandru i-a răspuns cu un zâmbet. Și eu am fost informat astăzi că voi avea părinți. Și să știți că am și ghicit cine. La aceste cuvinte, băiatul s-a uitat șiret la profesoară, apoi a adăugat repede. Tu vei fi mama mea. Victoria l-a privit confuză pe băiat. Vedea foarte bine că el aștepta un răspuns aprobator din partea ei, dar nu putea să o facă. Tânăra, adunându-și toate puterile și încercând să nu plângă, a vorbit în liniște. Nu, puiule, vei fi cu alți părinți adoptivi. Nu-ți face griji, tocmai am venit de la biroul directorului și mi-au spus că viitoarea ta mamă și viitorul tău tată sunt niște oameni minunați și te vor trata cu dragoste și grijă. Atunci de ce nu-i cunosc încă? Noi doi ne cunoaștem și avem o relație minunată, dar nu i-am cunoscut niciodată pe aci părinți adoptivi. Hai să schimbăm asta. Vreau să locuiesc cu tine. Alexandru, nu e atât de ușor. Există principii în viață care nu sunt ușor de schimbat. Și chiar acum sunt într-o situație în care am mâinile legate. Dar crede-mă, te voi vizita. Spunând aceste cuvinte, Victoria credea cu pioșenie că va fi cu siguranță de acord cu părinții adoptivi ai băiatului, iar aceștia îi vor permite să viziteze copilul acasă. Victoria s-a întors acasă în acea zi supărată. Bunica ei a observat imediat starea de spirit a nepoatei sale. Lidia nu a deranjat-o pe Victoriei cu întrebări. A așteptat până când fata însă și-a vrut să povestească despre ce îi se întâmplase. Și așa s-a întâmplat. După un timp, Victoria s-a așezat în fața bunicii sale și, cu lacrimi în ochi, a povestit despre faptul că Alexandru a fost adoptat de alte persoane. Lidia a încercat să o calmeze pe Victoria, dar, cu toate acestea, bătrâna și-a dat seama că în această situație cuvintele nu vor ajuta aici, doar timpul va ajuta. Au trecut câteva zile după aceea. Victoria a încercat să-l aibă tot timpul pe Alexandru în vizor. Tânăra spera că va reuși să vadă un cuplu căsătorit care dorea să-l adopte pe Alexandru. Fata se gândea doar la asta, cum ar putea aranja cu aceste persoane să se întâlnească cu Alexandru. Au mai zburat câteva zile și, cumva, Victoria a venit la serviciu și a văzut că nu a fost întâmpinată de pupila ei. Tânăra s-a uitat în jur. Se obișnuise deja cu faptul că Alexandru era mereu undeva lângă ea. Fata a mers pe coridorul orfelinatului, s-a uitat în camera în care locuia băiatul și a văzut că pe pat era doar o saltea fără lenjerii de pat. Victoria s-a întors spre ceilalți băieți. Băieți, unde este Alexandru? Nu știți că a fost luat aseară de tatăl său adoptiv? A răspuns băiatul cu părul negru. Cum adică l-a luat? Și de ce seara? A spus fata confuză și s-a uitat la băieți. Și-a dat seama că nu va auzi un răspuns clar din partea băieților, așa că s-a grăbit să se ducă în biroul directorului. Victoria s-a uitat în biroul Martei și fără să o salute s-a adresat acesteia. Cum să vă înțeleg? De ce Alexandru a fost luat seara și eu nu am fost avertizată despre asta? Știți foarte bine ce simt pentru acest băiat. Nici măcar nu mi-ați lăsat să-mi iau rămas bun de la el. Înțeleg că vreți să vă raportez, a ridicat tonul Marta și apoi a continuat. Pot să spun imediat că noi părinți au dreptul să-l ia pe băiat atunci când le convine. Iar eu nu trebuie să anunț personalul meu despre nimic. Înțeleg. Ei bine, cel puțin dați-mi adresa noii familii a lui Alexandru, vreau să-l vizitez și să vorbesc cu părinții. Nu avem dreptul să răspândim astfel de informații. Și acum vă rog să părăsiți biroul, pentru că am o mulțime de lucruri de făcut, la fel ca și dumneavoastră. Victoria i-a aruncat o privire posomorâtă lui Marta și a ieșit din birou fără să scoată un cuvânt.
Fata a înțeles că șefa orfelinatului nu-i va spune nimic, la fel ca și ceilalți angajați ai instituției, nu vor da informații specifice despre băiat. Trecuse puțin peste o lună de când Alexandru fusese luat într-o nouă familie. În acest timp, Victoria se căsătorise cu Anton. Au jucat o nuntă modestă. Și de asemenea, Victoria a mers împreună cu soțul ei la mama ei, cu speranța că va putea stabili relații cu ea. Cu toate acestea, acest lucru nu s-a întâmplat. Oxana și-a acuzat fiica că a trădat-o la un moment dat și a mers la bunica ei. Victoria a încercat să-i spună mamei sale că a fost o plecare forțată, dar Oxana pur și simplu i-a tăiat fiicei sale o jumătate de cuvânt și i-a spus să plece. Viața nu a stat pe loc, iar acum au trecut mai bine de 4 luni, timp în care Alexandru a trăit cu noii săi părinți. Victoria își amintea adesea de băiat și își imagina mental cât de bine se simțea în noua sa familie. Ea spera foarte mult la acest lucru și visa să se întâlnească întâmplător cu Alexandru pe stradă și să-l întrebe despre viața lui. Iar dorința tinerei s-a împlinit. E adevărat, întâlnirea nu a fost așa cum și-a imaginat-o. Odată, Victoria a mers în celălalt capăt al orașului pentru a cumpăra alimente de la una dintre baze. Drumul fetei trecea printr-o piață destul de mare. Și a găsit involuntar, uitându-se la teșghelele cu lucruri. Și atunci atenția ei a fost atrasă de o voce familiară de copil. Victoria s-a întors cu uimire, a văzut că era Alexandru, care cerșea jalnic de pomană. Tânăra femeie s-a apropiat de băiat și a spus cu surprindere: „Ce cauți aici? De ce cerșești? Ai părinți?” Victoria a spus toate acestea cu o voce ascuțită. Era uluită de ceea ce vedea. În primul rând, a fost speriată de înfățișarea fostului elev de la orfelinat. Era slăbănoc, cu cearcăne sub ochi și o vânătaie pe pomete. Și în al doilea rând, fata s-a întrebat ce căuta băiatul aici, cerând pomană. Între timp, Alexandru, văzând-o pe Victoria, s-a uitat supărat la ea și a spus: „Nu te apropia de mine, du-te pe drumul tău. Ești o mincinoasă. Ai spus că voi trăi bine, așa că așa este.” Victoria a vrut doar să îi se adreseze din nou băiatului, când a fost atinsă de mâna unui bărbat. Fata s-a uitat la străin și l-a întrebat ce vrea. Bărbatul i-a răspuns încruntat: „Tu ești cea care mă întreabă. Eu sunt cel care ar trebui să-ți pun o întrebare: de ce molestezi fiul?” Victoria l-a privit nedumerită pe străin, apoi și-a mutat privirea spre băiat, care și-a retras capul în umeri. Fata a simțit intuitiv frica băiatului. Victoria nu putea înțelege ce se întâmpla în acel moment. La urma urmei, dacă dădea crezare cuvintelor străinului, el este tatăl adoptiv al lui Alexandru. Dar atunci de ce acest om este îmbrăcat frumos, dar copilul arată ca un mic vagabond? Și nereușind să găsească o explicație pentru toate acestea, tânăra femeie a spus: „Dacă sunteți tatăl lui Alexandru, trebuie să-mi răspundeți la întrebarea mea, de ce Alexandru cere de pomană.” Ce întrebare stupidă! Credeți că întrebarea mea este stupidă? Atunci trebuie să vă spun că este o întrebare rezonabilă, având în vedere că sunt angajata orfelinatului unde a fost crescut Alexandru înainte de adopție și, prin urmare, sunt foarte interesată de ceea ce face băiatul cu mâna întinsă așa în piață. Bărbatul, după ce a auzit cuvintele femeii, în prima clipă s-a clătinat, ca și cum s-ar fi temut de ceva. Dar după o clipă, a luat-o de mână pe Victoria și i-a cerut să se îndepărteze de copil, argumentând că acea conversație nu era pentru urechile copiilor. Fata a fost de acord și s-a îndepărtat câțiva pași de Alexandru. Apoi a auzit cuvintele bărbatului: „Iată cum stă treaba. Fiul nostru a fost crescut într-un orfelinat înaintea noastră și de multe ori fugea de acolo și mergea să cerșească de pomană. Este un obicei pe care încă îl mai are și pe care încerc să le duc. Și acum sunt aici pentru a-l lua pe Alexandru acasă. Nu vă faceți griji, mă pot descurca singură cu copilul meu, doar că e nevoie de timp.” Dar nu se poate. Îl cunosc bine pe Alexandru și el mi-ar fi spus despre asta. El și cu mine aveam o relație de mare încredere. Vreau să vorbesc cu băiatul. Să nu-l traumatizăm.
Întotdeauna îl prind în flagrant, devine atât de retras. Nu vreți să-l răniți. Apropo, supraveghetorul dumneavoastră mi-a spus că Alexandru a fugit de la orfelinat. Puteți să o întrebați chiar pe Marta. Acum, dacă ne scuzați, e timpul ca fiul nostru să plece acasă. Și după aceste cuvinte, bărbatul l-a luat pe băiat de mână și s-a îndreptat spre ieșirea din piață. Victoria stătea în picioare și se uita după cuplul care pleca. Era nedumerită de cuvintele bărbatului. Fetei nu-i venea să creadă că Alexandru a fugit de la orfelinat și apoi a mers cu mâna întinsă. Victoria a decis să afle totul de la directorul ei. A doua zi, venind la serviciu, tânăra femeie a mers la biroul directorului. De îndată ce a văzut-o pe Marta, a povestit imediat despre Alexandru și a întrebat dacă este adevărat că Alexandru a fugit de la orfelinat. Dacă este adevărat, atunci se pare că a făcut-o seara, când mi-am terminat ziua de lucru. Dacă este adevărat, înseamnă că băiatul a părăsit orfelinatul în jurul orei 18. Și am o întrebare. Cum a putut un copil de această vârstă să părăsească instituția fără să fie observat? De ce avem paznici? Da, Alexandru a fugit și nu numai el. Nu poți da vina pe gardieni. Nu știi ce pot face copiii când vor ceva. Iar acum nu vă faceți griji pentru Alexandru, a ajuns într-o familie bună, unde va fi ajutat și va uita ce înseamnă să umbli cu mâna întinsă. Victoria părăsi biroul directoarei cu iritare, pentru că nu era mulțumită de răspunsurile Martei. Și cu atât mai mult fata a fost deranjată de faptul că a simțit reticența directoarei în legătură cu întrebarea lui Alexandru. Tânăra a încercat să afle de la personalul orfelinatului despre băiat și despre evadare. Au trecut câteva zile, dar Victoria se gândea încă la băiat. Nu a plecat de la sentimentul că nu totul este atât de simplu aici și, pur intuitiv, în zilele libere a început să meargă în diferite piețe. Dintr-un motiv oarecare, tânăra credea că aici va găsi răspunsuri la întrebările ei. De fapt, s-a dovedit a fi chiar așa. Pentru că din nou l-a văzut pe Alexandru cerșind. Victoria s-a uitat în jur și s-a apropiat în liniște de băiat. A văzut că băiatul a recunoscut-o imediat și a vrut să se strecoare. Atunci fata și-a dus degetul arătător la buze și i-a făcut semn să meargă în spatele tarabei din piață. De îndată ce băiatul și femeia s-au aflat în spatele tarabei, Victoria a vorbit repede. Ai câteva minute să-mi spuneți tot adevărul. Nu cred că ai mai fugit de la orfelinat. Ajută-mă să înțeleg totul. Vreau să-mi spui acum cât timp tatăl tău nu este prin preajmă. Dacă vrei să mă ajuți, vreau să mă duci înapoi la orfelinat. E chiar așa de rău. Mi s-a spus că te duci să cerșești de bună voie. Știu cine a spus asta. Părintele meu care m-a adoptat. Numele lui este Sergiu. Nu pot vorbi mult timp cu tine. Dacă va observa că nu sunt aici, voi avea probleme. Încă o întrebare. Cât de des schimbi piețele pentru a face această afacere? Și cum tatăl tău adoptiv are mult mai mulți copii? Schimbă mereu locurile pentru a câștiga bani. Sergiu ăsta mai are un copil și încă 2 fete, ca să-ți spun mai multe mergeți la Zinaida, stă la ieșirea din piață, o recunoști după părul ei roșcat. După aceste cuvinte, băiatul, șchiopătând, a fugit spre locul pe care tocmai îl părăsise. Victoria și-a strâns pumnii cu furie. Acum întreaga situație îi devenea clară. Și-a dat seama că părinții adoptivi se foloseau de copii pentru a face bani. Fata era dincolo de indignare, voia să se ocupe de acest Sergiu chiar acum. Dar apoi și-a dat seama că, cel mai probabil, nu doar acest bărbat era implicat aici, ci și directorul orfelinatului. Totuși, era doar o presupunere fără dovezi. Victoria s-a hotărât să vorbească cu Zinaida, despre care vorbise Alexandru. Tânăra femeie a observat imediat o fată de 13 ani, care stătea chiar la intrarea în piață. Victoria a vrut să se apropie de adolescentă doar pentru că l-a văzut pe Sergiu în apropiere. Tânăra s-a ascuns în spatele unei tarabe și a așteptat până când bărbatul a plecat înainte de a se apropia de fată. S-a prezentat rapid, a spus cine este și a cerut Zinaidei să răspundă la câteva întrebări.
Fata a refuzat la început, dar Victoria a convins-o și i-a promis că o va ajuta să scape de tatăl adoptiv al tiranului. Abia după aceea Zinaida a acceptat. Din povestea fetei, Victoria a aflat că Sergiu coordona selecția copiilor din familia sa sub conducerea directorului orfelinatului și i-a arătat cicatricea de pe față. După ce a vorbit cu fata, Victoria a vrut să meargă direct la poliție, dar și-a dat seama imediat că nu avea nicio dovadă pentru a-i acuza pe Marta și pe Sergiu. De asemenea, ea și-a dat seama că Zinaida și Alexandru și ceilalți copii ar refuza să depună mărturie de frica tatălui lor adoptiv. Victoria căuta o cale de ieșire, cum ar putea să-i ajute pe acești copii să scape din ghearele monstrului care îi obliga să ceară de pomană. Tânăra s-a întors acasă tulburată. A fost întâmpinată de bunica ei cu fața plânsă. Victoria a privit-o pe Lidia cu teamă și i-a spus în liniște: "Ce s-a întâmplat?" "Mama ta a fost lovită de o mașină. Era beată și traversa strada în loc nepotrivit. Acum este la terapie intensivă." Victoria s-a scufundat pe podea în hol. Fata și-a acoperit fața cu mâinile și a plâns. Se gândea de ce toate necazurile vin în aceeași zi. Și în aceeași clipă a fost ridicată în picioare de soțul ei, care a îmbrățișat-o pe aleasă și a spus: "Principalul lucru este că mama este în viață, așa că toate gândurile rele îi vor ieși acum din cap. Eu doar pe bunica ta am liniștit-o, iar acum va trebui să te liniștesc și pe tine. Mulțumesc, iubire, voi încerca să rezist. Dar mai e o problemă de rezolvat." Și după aceste cuvinte Victoria a povestit familiei povestea foștilor elevi ai orfelinatului. Anton și-a ascultat soția și a spus că, în primul rând, trebuie să meargă la mama și să o sprijine, apoi a adăugat că în timp ce vor fi la Oxana, se vor gândi cum să-i ajute pe copiii care au căzut în necaz. Victoria a fost pe deplin de acord cu decizia soțului ei. Câteva zile mai târziu, cuplul se afla în spitalul în care zăcea Oxana, care între timp fusese transferată de la secția de terapie intensivă în salon. Victoria a ținut-o de mână pe mama ei și a rugat-o să reziste. Fata era sincer îngrijorată pentru mama ei și i-a cerut mental celui atotputernic să o ajute să iasă din spital. Cuplul a locuit în acest oraș timp de o săptămână și, de îndată ce medicul a raportat că Oxana era în curs de vindecare, au decis imediat că era timpul să se întoarcă acasă. Înainte de a pleca, Victoria i-a spus mamei sale: "Soarta ți-a mai dat o șansă de a-ți începe viața, așa că, uite, nu o rata. Fiica mea, nu ești supărată pe mine. În ultima vreme te-am tot îndepărtat. Mamă, tu nu știi ce înseamnă cuvântul mamă. Ești singura pe care o am și nu va mai fi alta. Și vreau să fii fericită, dar nu cu bărbatul cu care ai trăit în tot acest timp. Te-a dus pe o cale greșită și ai luat-o pe un drum strâmb. Știi, abia acum îmi dau seama că Stanislav nu m-a iubit niciodată. Mă doare și mi-e rușine să realizez asta. De asemenea, îmi pare rău că nu te-am crezut la vremea respectivă. Te-am lăsat să te duci la bunica ta în loc să-l dai afară pe Stanislav. Iartă-mă dacă poți. Vrei să spui că m-ai crezut când ți-am spus că acel bărbat mă hărțui?" "Da," a spus mama ei încet, cu lacrimile curgându-i pe față. Victoria, după aceste cuvinte ale mamei sale, s-a plecat spre ea și a aranjat ușor părul, apoi a sărutat o mână și apoi pe următoarea și a vorbit încet. "Mă bucur foarte mult că m-ai crezut. Chiar și după toți acești ani. A fost foarte important pentru mine. Și sper că acum știi ce trebuie să faci." "Bineînțeles că știu. Trebuie să-l scot pe ticălosul ăla din apartamentul meu. Și-ți promit, fiica mea, că nu voi mai bea niciodată alcool." "Mulțumesc, dragă. Ai crescut și ai devenit o persoană bună." În curând, Victoria a venit acasă cu soțul ei. Fata i-a povestit bunicii ei despre conversația cu mama ei. Doamna Lidia și-a ascultat cu atenție nepoata, apoi a mângâiat mâna fetei și a spus în liniște: "Vezi, mama ta a reușit să iasă din abis. Acum nu mai fac griji pentru ea, deoarece nu se va abate de la drum." Victoria era fericită că relația ei cu mama ei se îmbunătățișe.
Acum tânăra visa la un singur lucru, cum să-l ajute pe Alexandru, căreia îi promisese. Și în acest sens, fata s-a întors spre soțul ei, amintindu-i că mai avea un singur lucru de făcut. În replică, Anton și-a sărutat soția și a spus că acum este necesar să se întâlnească din nou cu băiatul și să încerce să-l convingă să meargă la poliție. Victoria și-a privit soțul cu neîncredere și a spus: Cine o să ia o declarație de la un băiețel? Ai spus o prostie. Poate că ai dreptate. Dar mai există și o altă cale. Alexandru ar trebui să sune la serviciul de asistență psihologică și să-și spună problemele. Sau mai există o altă variantă. Poți să depui o plângere la poliție, dar trebuie să-l convingi pe băiat să depună mărturie, la fel ca și pe ceilalți copii adoptivi ai acestui Sergiu. Este alegerea ta. Prima opțiune este exclusă, la fel ca și cea de-a doua. Nu înțelegeți, acești copii sunt îngroziți. Doar că nu ai văzut cum s-a schimbat fața lui Alexandru când l-a văzut pe Sergiu. Asta a fost scena șarpelui și a iepurașului. Dar astea sunt singurele două opțiuni pe care le văd. Există o a treia opțiune, dar este clar din lumea fanteziei. Atunci trebuie să-l convingi pe Sergiu sau chiar pe șeful orfelinatului să meargă la poliție și să-și mărturisească faptele rele în mod curat. Aceasta este într-adevăr cea mai rea opțiune. Bine, mă voi duce mai întâi la serviciu și voi afla ce se întâmplă. A doua zi, Victoria s-a dus la orfelinat. S-a hotărât să vorbească cu directorul și să afle adresa unde locuiau Alexandru și părinții ei. Tânăra s-a gândit că, dacă îl va urmări pe Sergiu și pe copii, ar putea avea dovezi că bărbatul folosea munca copiilor. Victoria urca scările când a auzit doi oameni vorbind. Era vorba de supraveghetorul ei și de un bărbat străin. Prima frază a Martei a făcut-o pe fată să pândească și să tragă cu urechea la conversație. Directorul casei de copii a spus: Uite, bine, alege o altă fată. Înțelegeți că ea a venit la noi destul de recent și că va fi luată nu de străini, ci de proprii ei unchi și mătuși. Au venit deja și au spus că vor lua actele de custodie. Nu-mi pasă. Avem o înțelegere conform căreia eu vin, examinez fetele și pe cele care îmi plac le iau. Există un motiv pentru care îți dau atâția bani. În regulă, voi merge puțin mai departe, voi adăuga niște bani în plus pentru a rezolva cu rudele. Trebuie să mă înțelegi. E o fetiță de 13 ani, o adevărată frumusețe, și o să-mi facă o grămadă de bani făcând favoruri pentru bărbați. Victoria, de îndată ce a auzit asta, s-a simțit prost, tocmai fusese martoră la faptul că Marta colporta copii, iar în momentul de față era vorba despre o fată oarecare. Victoria, fără să se gândească la consecințe, a alergat repede la cuplul care vorbea și a strigat cu înflăcărare: Deci asta se întâmplă aici. Un adevărat comerț. Nu e de ajuns să construiești o licitație cu un ciocan. Marta, vei da fata rudelor ei. De acum încolo, nu te voi mai lăsa să dispui de destinele copiilor la discreția ta. Acum dăm adresa lui Sergiu, care l-a adoptat pe Alexandru. Dacă nu o faci, atunci, crede-mă, mă voi duce acum, chiar în acest moment, la poliție și voi scrie o declarație pe numele tău despre ceea ce faci. Străinul s-a uitat cu surprindere la Victoria, apoi și-a mutat privirea spre Marta, iar aceasta din urmă, la momentul potrivit, s-a uitat batjocoritor la subalterna ei. Bărbatul a rânjit și s-a pronunțat pentru ca doamnele să rezolve lucrurile între ele, apoi și-a continuat drumul spre ieșire. Victoria l-a privit cu furie pe directorul casei de copii și apoi a cerut din nou adresa de reședință a lui Alexandru. Marta a zâmbit ironic și a spus încet: Ei bine, fugi la poliție, depune o plângere. Doar vorbele tale sunt fumigene. Că ai ceva în neregulă cu capul tău dacă vezi peste tot trafic de copii. Și vreau să știi că, din acest moment, nu mai lucrezi pentru mine, nu mă întreba de ce te concediez. Pur și simplu nu faci ceea ce ar trebui să faci. Și crede-mă, voi avea o mulțime de martori care să dovedească asta. Sfatul meu este să-ți prezinți demisia și să pleci. Și să nu mai fii un Robin Hood. Și încă un sfat, uită de Alexandru, altfel nu vei face decât să-i înrăutățești situația.
și va sfârși într-un spital de nebuni. Bine, o să scriu o scrisoare de demisie, dar nu veți mai lucra aici. A spus Victoria, privindu-și furioasă interlocutoarea, și a coborât în grabă scările. Pe drum s-a întâlnit cu profesoara, căreia i s-a adresat cu iritare. Toți cei care lucrați aici știți ce face Marta și totuși tăceți. Ce fel de oameni sunteți? Nu puteți să faceți copiilor ceea ce facem noi. Au avut parte de vremuri grele. Despre ce vorbești, Victoria? Nu te preface că ești nevinovată. Știți la fel de bine ca oricine că acești copii sunt vânduți de către directorul acestei instituții unor profitori, iar voi toți închideți ochii. Nu pot să înțeleg cum puteți dormi bine noaptea. Și nu visați la acești copii pe care i-ați putea ajuta dacă ați vrea. Ce puteți spune? Nu e nimic de spus. Păcat. Poate îmi puteți da măcar adresa lui Alexandru. E o informație secretă, o știți la fel de bine ca și mine. Numai directorul orfelinatului poate să vă spună. Victoria, după aceste cuvinte, și-a privit cu ură colega și, fără să spună nimic, a sărit repede din clădire. A mers repede pe stradă, iar pe fața ei se adunau lacrimi. Fata se gândea la ce ar trebui să facă în această situație. Victoria a înțeles că a merge la poliție și a o acuza pe Marta fără a avea dovezi ale infracțiunii era o adevărată prostie. Cu toate acestea, tânăra și-a dat seama, de asemenea, că era de asemenea imposibil să lase această situație nesupravegheată. Victoria a mers așa o vreme. A fost distrasă de la propriile gânduri de vocea unei fete care cerea de pomană. Fata s-a oprit brusc și s-a uitat în jur. Și-a dat seama că se afla într-o mică piață unde se vindeau legume. Și în același moment Victoria a văzut-o pe Zinaida cerând pomană. Fata i-a mulțumit mental atotputernicului pentru această întâlnire, deoarece numai fata o putea ajuta acum. Tânăra s-a uitat în jur, apoi s-a apropiat de Zinaida și i-a vorbit în liniște. Știu foarte bine că vă amintiți de mine. Nu voi cere prea multe acum. Spune-mi doar unde locuiești și unde se află Alexandru. Alexandru a fugit de curând, l-am convins să nu o facă, dar a spus că preferă să trăiască într-un orfelinat decât în familia asta. Am încercat să-i explic că în orice caz, se va întoarce din nou la Sergiu și i-am mai spus că Marta acționează în complot cu așa-zisul nostru tată adoptiv. Dar el nu m-a crezut. Lui Alexandru îi va fi foarte rău acum pentru că a fugit. Am avut deja astfel de cazuri. Mulțumesc pentru asta, m-a ajutat foarte mult. Rezistă, voi încerca să fac ceva și să te scot din mlaștina asta. Voi fi sinceră, încă nu știu cum, dar voi căuta o cale de ieșire. Victoria și-a dat seama că acum trebuia să o scoată pe Alexandru din orfelinat, dar și să-i ajute pe ceilalți copii care se aflau în acest moment la Sergiu. Femeia își dorea un singur lucru, era să-l ferească pe băiat de toate necazurile. Fata era tocmai sigură că băiatul se afla într-un orfelinat, așa că s-a îndreptat acolo. Când s-a apropiat de instituție, a fost surprinsă să audă de paznic. Nu aveți voie să intrați aici. Nu mai lucrați aici. Mâine veți primi carnetul de muncă. Dar trebuie să vorbesc cu directorul. Am dreptul să fac asta. Din păcate, nu aveți. Acesta este un ordin de la directorul orfelinatului. Dacă nu vă supuneți, va trebui să chem forțele de ordine, pentru că sunteți un pericol pentru societate. Sunt un pericol. Probabil că asta a spus și șeful tău. Ați înnebunit cu toții aici. Victoria s-a îndepărtat de ușa de la intrare și a mers în liniște în jurul clădirii. Se întreba cum va ajunge la orfelinat. Fata s-a uitat la ferestrele de la parter, încercând să vadă chipul lui Alexandru acolo. A strigat chiar și numele băiatului de câteva ori, sperând că acesta o va auzi și o va anunța că se află în interiorul clădirii. Tânăra a urmărit mai departe și a ajuns în curând la intrarea din spate. Victoria simțea că nu știe ce să facă în continuare și, în disperare, a apucat o piatră pentru a sparge geamul, astfel încât să poată intra în clădire. Dintr-o dată, fata a fost chemată pe nume. Tânăra s-a întors și a văzut femeia de serviciu care i-a făcut un gest.
Victoria s-a apropiat și a privit-o cu nedumerire pe femeia de serviciu, iar bătrâna i-a spus: Sunteți deja o legendă pe aici. Știu că vrei să-i ajuți pe copii, amândouă știm despre ce vorbesc. Dar, dragă, nu este atât de simplu. De ce mi-ați chemat aici ca să-mi spuneți că știți cu toții ce face Marta? Și totuși tăceți. Știu totul acum, fără voi. Îți înțeleg resentimentele, dar e foarte greu să te împotrivești sistemului. Nu-ți dai seama că sapi într-un cuib de vispi. Ai nevoie de sprijinul oamenilor influenți de aici și îmi dau seama că nu-l ai. Acum hai să vorbim despre cum te pot ajuta personal. Să-mi spui cum îl pot găsi pe Alexandru. A fugit de la părinții săi adoptivi la un orfelinat, știu asta cu certitudine. Am fost concediat de aici astăzi și nu am voie să intru în clădire. Și trebuie să-l găsesc pe puști pentru că am promis că nu-l voi lăsa în voia sorții. Așa că ai decis să spargi geamul ca să intri în clădire. E o decizie stupidă, pentru că vei fi prins și apoi vor suna la poliție, iar tu nu-l vei ajuta pe băiat. Și mai ales nu în clădirea asta. Alexandru este în garajul unde sunt ținuți fugarii de la părinții adoptivi. Este cunoscută și ca o instituție corecțională. Este locul unde se țin cursuri de prevenire a fugii de acasă. Ce se înțelege prin cuvântul cursuri de prevenire? Spuse Victoria cu groază. Dar femeia de serviciu nu a dat niciun răspuns. Tehniciana și-a lăsat pur și simplu capul în jos. Tânăra simțea o răceală care îi se strecura în suflet, iar gândurile îi evocau imagini una mai oribilă decât alta. Victoria s-a repezit la clădirea indicată. Acum fata visa că băieții nu pățișeră nimic. Alergând spre garaj, a auzit un țipăt de copil sfâșiat. Victoria, fără să stea pe gânduri, a deschis ușa și a intrat înăuntru. Imediat a rămas uimită. A văzut-o pe Marta stând acolo cu un bici în brațe și pe Alexandru stând pe genunchi cu mâinile legate la spate. Victoria a țipat și a strigat la director. Tu nu ești o ființă umană. Sunteți un animal periculos. Nu ai copii ai tăi. Nu poți să te porți așa cu copiii. Iar după aceste cuvinte, tânăra s-a repezit la copil pentru a elibera mâinile din frânghe. Dar drumul i-a fost blocat de Marta, care a dat cu biciul și a spus cu o voce de oțel: Oprește-te! Dacă îl scoți acum de aici, vei fi prinsă imediat și judecată pentru furtul băiatului. Dar asta va fi o singură problemă. În cazul tău și Alexandru va avea de suferit, pentru că va fi internat într-un spital de psihiatrie, de unde nu va mai ieși niciodată. Pot dovedi că ești vinovată, așa că nu mă speria. Ar fi bine să te dai la o parte, altfel nu mă voi putea apăra. Acest copil trebuie să fie pedepsit. Nu-și ascultă părinții, nu-și face datoria. Dacă tatăl său îi spune să facă ceva, trebuie să facă. Iar acest nebun nu numai că nu și-a ascultat tatăl, dar a fugit de părintele său. Un astfel de comportament se pedepsește și nu poate exista milă. Opriți-vă, vă rog. Puteți să vă găsiți altă afacere, pentru că traficul de copii este josnic. Vei fi răsplătit mai târziu la curtea lui Dumnezeu. Vă implor să vă opriți până nu e prea târziu. Te crezi tare, fată, dar te înșeli. Nu mă speria cu atotputernicul și pedeapsa lui de sus. Dacă Creatorul ar fi existat, mi-ar fi trimis un copil la timpul potrivit, dar eu nu am copii și nu voi avea niciunul. Deci, din această cauză sunteți împotriva copiilor care și-au pierdut părinții. Așa că aveți o soluție bună pentru a ieși din situație: adopția. Adoptați un copil sau chiar durere și oferiți-le grija și dragostea voastră. Cu speranță în glas a strigat Victoria, sperând că o va putea face pe Marta să se răzgândească. Eu am renunțat de mult la rolul de mamă și nu sunt străină de copii. Trăiesc doar pentru mine și scopul meu este să câștig bani buni și apoi să plec în străinătate, unde voi trăi pe placul meu. Și acum ajunge cu conversațiile de suflet, dă-te din calea mea, că tot așa va fi. Și mai departe Victoria și-a dat seama că în clipa asta această femeie îl va lovi pe băiat cu biciul, iar fata, fără să se gândească, s-a repezit în ajutor.
A împins-o cu putere pe Marta în piept, iar ea a zburat într-o parte, la cădere s-a lovit la tâmplă cu un obiect ascuțit. Victoria nu a văzut toate acestea, deoarece se ghemuise deja lângă băiat și îi dezlegase mâinile, în timp ce Alexandru plângea și nu putea să scoată un cuvânt. Fata l-a îmbrățișat pe băiat și a promis că totul va fi bine. Și în acel moment a apărut în garaj femeia de serviciu, care a observat imediat că Marta zăcea nemișcată. Femeia de serviciu s-a apropiat de femeie, i-a atins pulsul și apoi a spus ușor audibil: "Ce ai făcut, fiica mea?" Victoria s-a uitat la bătrână și fără cuvinte a înțeles totul. Fata și-a dat seama că acum va fi pedepsită. Tânăra s-a uitat la Alexandru și și-a amintit de ceilalți copii, care sunt la Sergiu și care așteaptă și ei să scape de tiran. Victoria nu s-a mai gândit mult timp, căci soluția i-a venit imediat în minte. Fata s-a ridicat în picioare și l-a ajutat pe băiat să se ridice, apoi s-a întors spre femeie. Te rog, ai grijă de Alexandru, iar eu mai am un lucru de terminat." "Ce ai de gând să faci?" a întrebat perplexă bătrâna. "Trebuie să termin treaba. Vă rog doar să chemați poliția. După un timp puteți spune totul așa cum este." "Ascultă, nu știu ce s-a întâmplat aici, dar ar fi bine să aștepți forțele de ordine, altfel în acest caz se va dovedi că ai fugit de la locul faptei." "Nu pot să stau, am promis unei persoane că o să ajut." Alexandru, care în acel moment se oprise din plâns, interveni brusc în dialogul dintre cele două femei. Băiatul a luat mâinile Victoriei și a spus încet: "Tu nu ești vinovată de nimic. Marta a fost cea care a vrut să mă atace, dar tu m-ai protejat. Ești ca un supererou pentru mine." Victoria a zâmbit și a ciufulit părul lui Alexandru, apoi a răspuns: "Acum trebuie să mai devin un erou încă o dată pentru a ajuta pe cineva. Iar tu mergi înainte și ascultă de această onorabilă doamnă, cu siguranță nu-ți va face rău. Tu și cu mine ne vom întâlni din nou, îți promit." "Îmi țin promisiunile, poți vedea asta." Cu un zâmbet a spus tânăra femeie, care luase deja o decizie în privința lui Sergiu. Înțelegea perfect că va fi pedepsită și era complet indiferent ce fel de pedeapsă va primi. Fata își dorea ca în lume să existe mai puțini oameni ca Sergiu. Și și-a amintit și de promisiunea ei Zinaidei. Femeia de serviciu, când a auzit răspunsul băiatului către Victoria, a simțit neliniște în suflet. Femeia în vârstă s-a apropiat de fată și s-a uitat în ochii ei. Victoria nu și-a luat privirea de la ea, iar apoi femeia de serviciu a mormăit: "Nu știu ce pui la cale, dar eu nu am liniște în suflet. Ești o persoană bună. Te rog acum să nu faci vreo prostie. E în regulă, nu-ți face griji. Și apropo, nici măcar nu știu cum te cheamă." "Bunica Ana." După ce le-a spus povestea ei până aici condamnaților, Victoria tăcu. Unul dintre deținuți a spus nefericit că vrea să audă toată povestea până la capăt. Fata i-a aruncat o privire bărbatului și a vorbit pendelete: "Dacă pentru dumneavoastră e ficțiune, pentru mine e închisoare, iar dacă continui povestea, e deja prea scurtă. Așa că nu o mai lungi. Toată lumea abia așteaptă să audă poveștile." "Bine, voi continua. După ce l-am eliberat pe Alexandru din frânghii și l-am predat bunicii Ana, m-am dus direct la adresa unde locuia Sergiu. Știam că nu erau încă acasă, fiindcă se aflau într-o așa zisă excursie de pescuit. Îl așteptam pe acest om, știind ce voi face. Și nu aveam nicio îndoială că voi face un lucru greșit, pentru că, dacă m-aș fi dus la poliție, nu ar fi lăsat cazul să continue, pentru că aici exista un sistem, așa cum a spus Ana." În curând au apărut Sergiu, Zinaida și 2 băieți gemeni de 7 ani. Bărbatul, bineînțeles, a recunoscut-o imediat. S-a uitat la mine cu un fel de bătaie de joc și mi-a spus să ies afară. L-am rugat să meargă la poliție și să facă o mărturisire. Sergiu mi-a râs în nas și mi-a spus că această afacere a fost și va continua să existe. Și în acel moment m-am uitat la Zinaida. Este imposibil de transmis în cuvinte, ceea ce în ochii ei stătea mai mult disperare. Mi-am dat seama că această fată aștepta de fapt ajutor. Oricum i-am rugat pe copii să iasă în curte, pentru că eu îi așteptam la intrare.
De îndată ce Zinaida și băieții au ieșit, l-am înjunghiat de mai multe ori. Sergiu nu se aștepta la așa ceva din partea mea, s-a uitat la mine cu ochi surprinși și s-a așezat liniștit pe podea. Curând am ieșit la copii și am spus Zinaidei să meargă cu băieții la orfelinat și să o găsească pe bunica Ana. Fata m-a întrebat despre unchiul Sergiu și am mințit-o că acum voi lucra în locul lor. După aceea, copiii s-au dus la orfelinat, iar eu m-am dus la cea mai apropiată secție de poliție, unde, apropo, știau deja despre Marta și, firește, despre mine. Și atunci totul a fost prozaic. A urmat tribunalul, unde am spus totul sincer, ce am făcut și cum am făcut. Am povestit și despre faptul că în orfelinat se făcea trafic de copii, dar m-au redus la tăcere, amenințându-mă că îmi vor atârna un alt dosar. Nu mi-a mai rămas nimic de făcut decât să tac, iar apoi a venit judecata și pedeapsa cu închisoarea. Aceasta este povestea mea. O poveste pentru sentimentali. Chiar acum voi vărsa lacrimi de crocodil. A spus sarcastic un deținut și a continuat. Numai că noi aici nu suntem elevi de orfelinat, ci deținuți care nu cred în fabulă. Atunci bărbatul cu părul cărunt s-a ridicat de pe scaun și i-a ordonat persecutatului să tacă cu o voce severă. Și atunci bătrânul a spus. Știam dinainte cealaltă jumătate a poveștii acestei fete și mai știam și ce procuror m-a însărcinat să o arunc pe Victoria înăuntru ca să mă distrez. Și mă întrebam cât de sinceră ne va spune povestea ei. Pot să-i recunosc meritul că fata nu a mințit nici măcar un cuvânt. Dacă finalul despre termenul ei l-a povestit sincer, pentru ce a ajuns la închisoare, atunci cred și eu în povestea inițială. Mai pot adăuga că Victoria, fără să se gândească la nimic, a luat apărarea băiatului, de care, de fapt, nimeni nu are nevoie și pentru ea a fost ceva. Pot să spun că pentru mine gestul ei echivalează cu o faptă eroică. Da, ea a luat viața unei femei monstruoase care era, să spunem, traficantă de copii, dar și hoțul care folosea munca copiilor. Locul ei poate fi luat de o altă doamnă la fel ca și complicele ei, dar cel puțin această fată le-a dat o lecție lucrătorilor de la orfelinat că astfel de personalități precum Marta și Sergiu pot și trebuie combătute. Și de aceea, acum stau în fața acestei fete și o ovaționez în picioare. După aceste cuvinte ale lui Cărunt, toți deținuții s-au ridicat în picioare și au aplaudat la unison. Victoria s-a uitat la deținuți și nu-i venea să creadă ce se întâmpla. Ea stătea acolo și plângea în tăcere. Între timp, Cărunt s-a întors spre fată. Spune-mi, de ce s-a luat procurorul atât de mult de tine? V-am spus de la început că nu voi înțelege. Dacă aș fi știut, ce motiv aș fi avut să vă mint? Pe mine însumi mă interesează această întrebare. Acum pot să spun de ce procurorul a ordonat să fiți plasat la noi. Directoarea orfelinatului era amanta procurorului. Se vedeau de multă vreme, le cunosc istoria de la prima mână, eu eram încă afară la vremea aceea. Oricum, el a lăsat-o însărcinată pe Marta, dar ea nu a putut să nască. Procurorul ar fi putut să o părăsească și să-și găsească o altă femeie, dar probabil că o iubea foarte mult, deci cine știe. De la soția lui nu a plecat la Marta, ci a trăit pe la două familii și a durat destul de mult timp. Dar soarta a vrut altfel și mi se pare că și în această poveste cu copiii și-a băgat nasul. Procurorul vrea doar să se răzbune pe amanta lui și pentru că a spus instanței despre vânzarea copiilor. Sunt convinsă că se teme de implicarea personajului său în acest caz. Dar mai multe despre asta mai târziu. Acum spune-mi ce se întâmplă cu băiatul. Nu știu nimic despre Alexandru și mi-e foarte teamă că îi se va întâmpla ceva. Să fiu sinceră, nici măcar nu știu ce fac mama, soțul, bunica. Mă simt ca și cum aș fi fost izolată de lumea exterioară. Și vă mulțumesc foarte mult pentru că ați făcut lumină ce i-am făcut procurorului, nu știam ce să fac. Stați liniștită, am aflat de articol înainte, deci am relații în exterior. Tu, principalul, nu te descuraja, aici nu se respectă astfel de oameni. A trecut ceva timp și Victoria a fost transferată la o închisoare de femei. Tânăra își amintea de zilele petrecute în celula bărbaților doar cu respect, pentru că niciuna dintre deținute, după ce a aflat pentru ce a fost închisă, nu a îndrăznit să o umilească cu o singură vorbă la adresa insultătorului.
Fata știa că toate acestea îi se datorau lui Cărunt, care se purtase onorabil cu ea. Îi dăduse șansa de a vorbi și apoi de a se apăra singură. Toate acestea Victoria le înțelegea și visa să-i mulțumească cumva. Totuși, tânăra nu știa că Cărunt nu o va ajuta doar în acest sens. Câteva luni mai târziu, fata a primit o întâlnire cu soțul ei, care i-a spus că Alexandru se află acum într-un alt orfelinat și trăiește fericit, și chiar a trimis un mesaj în care era scris: Dragă Victoria, vă sunt foarte recunoscător pentru că v-ați ținut promisiunea și mi-ați ajutat nu numai pe mine, ci și pe alți copii să scape din ghearele monstrului. Vă promit că voi trăi doar conform legii și nu voi face niciodată ceva de care să-mi fie rușine mai târziu. Abia aștept să te văd și să vorbesc cu tine în curând, așa cum făceam când lucrai la orfelinat, și sunt sigur că asta se va întâmpla curând. Și la fel ca și soțul dumneavoastră, voi fi și eu pasionat de pescuit. Unchiul Anton mă vizitează des și îmi povestește despre pescuit. Dacă veți avea ocazia, vă rog să-mi scrieți. Voi fi foarte bucuros să primesc vești de la dumneavoastră, la care voi răspunde imediat. Și apropo, bunica Ana vă trimite salutări înflăcărate, la fel ca și Zinaida. Să nu vă fie dor de mine. Și să știi că noi toți ne amintim de tine. Victoria a plâns după această scrisoare mică. Era insuportabil de mulțumită că acești copii erau acum protejați, că erau în siguranță și, pe deasupra, își aminteau de ea și nu și-o aminteau decât în cuvinte frumoase. Printre altele, Victoria a aflat de la soțul ei că mama ei îl dăduse afară din spital pe Stanislav, iar Oxana își găsise un loc de muncă și ducea un stil de viață sănătos, iar de curând întâlnise un bărbat care îi oferise mâna și inima. Femeia a răspuns cu consimțământ. Anton a transmis și scrisoarea de la mamă în care scria: Fiică dragă, rezistă. Odată ce mi-ai spus asta în spital. Acum îți întorc aceste cuvinte. Să știi că suntem cu toții aici și te așteptăm. Și că ai cel mai minunat soț din lume care te iubește și nu te va părăsi niciodată. Sunt foarte fericită pentru voi doi. Restul veștilor o să le auziți de la Anton. Principalul lucru este să ai grijă de tine. Te iubesc. Mama ta. După întâlnirea cu soțul ei, Victoria s-a simțit ca și cum ar fi avut aripi. Își dorea să trăiască și să fie liberă mai repede, dar femeia și-a dat seama că acest lucru nu se va întâmpla prea curând. Uneori se surprindea gândindu-se de ce Anton ar trebui să sufere și să aștepte atâția ani, când ea făcea închisoare. Dar în același moment, Victoria își amintea cuvintele soțului ei înainte de despărțire. După întâlnire, bărbatul îi spusese: Uneori vei simți că este o povară pentru mine să te aștept. Așa că te rog ca aceste gânduri să le alungi cu o mătură, căci eu, cu excepția ta, nu am nevoie absolut de nimeni. Și nu uita că nu te voi lăsa să mă părăsești, oricât de mult ți-ai dori. Trebuie doar să crezi că tu ești totul pentru mine în această viață. Și știu că doar noi doi vom depăși toate greutățile vieții. Te iubesc atât de mult, luptătorul meu pentru dreptate. După întâlnire au trecut câteva luni când, deodată, Victoria a fost chemată la biroul anchetatorului. Și de îndată ce tânăra s-a aflat în biroul unui ofițer de poliție, a pus imediat o întrebare. De ce mă aflu aici? Îmi dau seama că aceasta este singura întrebare pe care o aveți până acum, dar apoi va apărea. Sunt o mulțime de ele. Inițial, aș vrea să mă prezint ca Igor, iar dumneavoastră sunteți aici pentru cazul unui om. Dați-mi voie să încep conversația noastră altfel. Amintiți-mi despre crima dumneavoastră. Vă amintiți foarte bine de ce ați luat viața a doi oameni. Ei bine, acest caz de vânzare de copii a apărut acum câteva luni. Ana, femeia de serviciu orfelinatului, ne-a abordat, iar apoi s-au mai prezentat câțiva martori din aceeași instituție. Apoi am intervievat pe copiii care cerșeau de pomană. Stați puțin, de ce trebuie să inițiem acest caz acum, dacă acești oameni au murit de mult? A întrebat surprinsă Victoria. Vă dați seama că acești oameni erau niște pioni. Iar acum investigăm acest caz pentru că vrem să aflăm cine se află în spatele tuturor acestor lucruri. Aș vrea să vă uitați la cei 3 bărbați și să identificați cel puțin unul dintre ei.
Sunteți dispus să cooperați cu noi? Da. În curând, 3 bărbați stăteau în fața Victoriei. Femeia i-a privit cu atenție și, deodată, a fost lovită de un șoc electric. L-a recunoscut pe unul dintre bărbații care stătea în mijloc. Era bărbatul care vorbise cu Marta despre fata pe care voia să o ia pentru a se distra în pat cu alți bărbați. Victoria a arătat cu hotărâre spre bărbat și a spus în ce împrejurări îl văzuse. Anchetatorul, auzind acest lucru, nu s-a abținut și a zâmbit, lucru care nu i-a scăpat fetei. Au trecut câteva zile după identificare. Victoria nu știa ce se întâmpla. De fapt, avea o mulțime de întrebări pe care visa să le pună și, în curând, i s-a ivit această ocazie. Tânăra a fost chemată din nou la anchetator, iar fata, fără timiditate, a început să întrebe. Cel pe care l-am recunoscut este șeful acestei bande. De ce ați zâmbit atunci? Ce are omul ăsta în față acum? Nu este șeful bandei, dar el ne-a condus la el. Și cine e omul ăsta? Și dumneavoastră îl cunoașteți bine pe omul ăsta, e procurorul care a ordonat să fie aruncat la deținuți. Va fi un proces în curând, iar acest om va da piept cu legea. Vă suntem foarte recunoscători pentru cooperare. Și un mare salut din partea lui Cărunt. Victoria a încremenit la ultima remarcă a investigatorului. Și-a dat seama de tot într-o clipă. Fata și amintea perfect de procurorul, amantul Martei. Aflase despre el de la Cărunt. De asemenea, Victoria își dădea seama că bărbatul cu părul grizonat din celulă reapăruse în viața ei și că era meritul lui că fusese deschis cazul. Fata l-a întrebat direct pe anchetator. Cărunt a fost cel care a organizat totul. Așa este, a cerut prin oamenii lui să vorbească cu personalul orfelinatului unde lucrați. Și așa am ajuns la Ana, care a acceptat cu mare plăcere să scrie o declarație. Și apoi încă 2 îngrijitoare și-au exprimat dorința de a colabora cu ancheta, iar apoi copiii au depus mărturie, în prezența psihologilor, că au văzut aceste 2 personaje. Și așa a început să se descălcească încrengătura care a dus la procuror. De ce mă ajută Cărunt? De ce face asta? Nu pot răspunde la această întrebare. Poate că l-ați atins într-un fel. Cărunt nu este un om ușor de abordat, dar știu că este corect, nu din auzite. Și apropo, uite un mesaj de la el pentru tine. Bună, nobilă protectoare al copiilor. Știu că te întrebi de ce te-am ajutat. Și-ți voi spune că ai memoria scurtă, pentru că ți-am promis asta. Ține minte, nu există un principiu al bumerangurilor. Acest principiu l-a ajuns din urmă pe procuror. Sper că vei fi mereu omul luminos pe care l-am întâlnit în celulă. Și aș vrea să-ți urez numai bine în jargonul nu ți-l voi ura, pentru că nu te văd ca pe un deținut împietrit. Te văd ca pe o mamă minunată, o soție iubitoare pentru soțul tău. Și în sfârșit, nu căutați să-mi mulțumiți în vreun fel, altfel mă voi transforma dintr-un vrăjitor bun într-un vârcolac rău și teribil. Doar amintește-ți câteodată de mine cu o vorbă bună, și va fi plăcut pentru mine. Cu respect, Cărunt. Victoria se uită la investigator cu ochii plini de lacrimi. Bărbatul a înțeles-o pe tânără fără cuvinte și a scos din buzunar o batistă, pe care i-a înmânat-o. Fata a dat din cap, îi mulțumește și și-a tamponat ochii, iar timp de câteva minute a rămas tăcută, adunându-și gândurile, apoi abia dacă l-a întrebat în mod audibil pe reprezentantul forțelor de ordine. Și de ce îl ajutați? Bună întrebare. Și credeți că o să vă răspund? Nu cred, doar am riscat să pun întrebarea. Dar un lucru pe care îl știu este că sunteți un om bun și cinstit. Mulțumesc. Și mai am o întrebare, cum îl cheamă pe Cărunt? Mihail, dacă se poate, spuneți lui Cărunt recunoștința mea și spuneți că îl voi numi pe primul meu fiu născut Mihail, a spus fata zâmbind. Așa voi face. Mult noroc, Victoria. Fata a părăsit biroul investigatorului cu un zâmbet. Se plimba și se gândea la Cărunt, la faptul că acest om o ajutase de 3 ori în viața ei, chiar și fără să o cunoască. Victoria i-a mulțumit acestui bărbat cu părul cărunt și cu fața obosită, care a reușit să o înțeleagă ca persoană.
Tânăra și-a făcut un jurământ că nu-l va uita niciodată pe acest bărbat și că îi va îndeplini rugămintea de a-și aminti de el cu o vorbă bună. De la aceste gânduri, Victoria s-a simțit foarte ușoară la suflet și și-a dat seama că de acum înainte va putea face față tuturor dificultăților care aveau să apară în viața ei.